Prieteni, facem împreună sandwich-ul pe care mâine, 30 ianuarie, o să-l adăugăm la noi în meniu. Bineînțeles, cu pâinica pe care, așa cum v-am spus, o facem noi. Arată extraordinar și gustul este la fel unul foarte bun. Sosul alb o să-l pun, sos pe care o să vă lăsăm pe voi să îl descoperiți. O să mai pun încă puțin, conține și foarte puțin usturoi, doar de gust, dar nu este nimic deranjant. Venim cu rucola peste, adăugăm câteva felii de roșii, două șnițele, iar pe deasupra chimichurri. Chimichurri despre care v-am spus că nu vom adăuga foarte mult pentru că este foarte puternic aromatizat. Dar este unul foarte gustos, un sandwich artizanal pe care îl facem integral la noi la Sandwich Chef. Și revenim după ce îl tăiem. Bun. De mâine, vineri, 30 ianuarie, va fi adăugat la noi în meniu. Vă așteptăm și pe voi să-l încercați.